Salutare toată lumea, eu sunt Vulca și mi-am găsit la un nou episod. E bine, din această serie de Dunego Rapage, sunt aici împreună cu părul meu, Alex. Bă! Bă, salută-mă! Ce vrei, mă? Hai, Ciao. Bă, mi-a picat o bombă. și mie, hai să jucăm. Îți dau eu Stai să mă uit ce arme am. Să văd ce arme legendare mai am. Eu mai am arme multe, numai că sunt pe puțin acum. Ceva gen. Uai, câte cutii legendare am. Mie în zuși, vezi ce am eu, stai. Eu am o armă legendară. Da, ce am? Numai. Nu am mai jucat de vreo un an. Eu am avut război de am așteptat-o. Am mai avut până mai mult, da? No, bine, eu dacă am avut hack, normal că am trecut. Nu, și eu am avut. Stai, intru eu și după aia intri tu pe mine, bine? Da, mă, îți dau noi. Hai. Poate găsim hackeri. E full. La Dunego La mine? Da, e full. Cum naiba, nu Eu intru, poate da, fi. full. Noi că eu intru la mine. Hai și tu. Stai să mă omoare ăștia să văd dacă avem hacker. Deci nu cred că mă sună Angel. Cine? Sergi TV. Ah, Sergiu. Stai, mă, intru. La cine e full? La mine nu. Numai eu sunt singur. Stai că poate găsesc eu un hacker dacă eu nu mai am hack. Nu s-a adus Dunego în Rapage. Dar pe ce ești? Eu nu s-a adus la ultimate Rapage. Îți pot Dunego Rapage, dar nu sunt ultimate. Dar nu mai pică hackeri. Ai problema. Eu mi-aș face hack-ul iară, dar până îl fac. Poate găsești iară codul. Hai că am uitat la tine. Tu ești la ultimul Rapage, așa-i? Da. Bun, am intrat la tine atunci. Doamne, bani. Bă, gata, îmi bag hack. Gata, am intrat la tine. Bă, gata, eu îmi bag hack, mă. Nu mi-aș pula că nu-i putem, mor. Că eu de-abia la două pagini de la ăsta și putem. Eu intru la altul. Eu îmi bag hack. Bă, cred că Eu nu mai pot așa, bă. eu cred că intru pe lui Minecraft, știi? Că mai filmăm un episod, bine? Bă, dar tu ai unul care să fie pe Ultimate Rampage. Am pe lui Minecraft și am numai armele legendare. O să hai să încheiem episodul, nu? Dar pe ăsta nu ai un caracter pe Ultimate. Nu, am războinicul, dar ăsta e slab. Dar eu dacă mi-aș băga hack, aș putea intra la tine cu orcajul sau cu altul.